Rădăcina necazurilor e aceeași cu rădăcina răutăților. Păcatul, înfrângerea morală a omului, când el conspiră cu diavolul contra legii lui Dumnezeu. Atunci se transformă omul, Fiul lui Dumnezeu, în fiul diavolului, prin ascultarea de acesta. El îi imprimă spiritului, minții și inimii pecetea firii sale, autonomia, răzvrătirea și auto-îndumnezeirea. Cu pecetea acestor caracteristici iese din împărăția Harului, sub focul mâniei lui Dumnezeu, ajungând fiul pieirii. Necazurile, târcoalele morții, sunt numai primele unelte ale lui Dumnezeu, ca să-l trezească și să-i deschidă ochii, să vadă că așa merge în întuneric, în împărăția morții. Dacă omul stă prea mult în ascultarea celui viclean, pierde credința, îi se întunecă mintea, nu mai ascultă de nimeni, face din necazuri motiv de necredință, a cărei final e fie sinuciderea, fie nebunia. Când oamenii o apucă pe acest drum larg al pieirii, când cu timpul relele devin deprinderi, a doua natură, să te ferească Dumnezeu să le stai în cale și să-i oprești. Te vor călca în picioare, te vor disprețui, din retrograd nu te vor scoate, din anacronic nu vei ieși decât suflându-te din cale sau răstignindu-te pe cruce. În lumea aceasta nu poți crede în Dumnezeu nepedepsit. Și pentru credinciosul luminat de har, soarta aceasta e firească. Viața lui Iisus se arată și în ucenic. Acela e ucenic care are iubirea de Dumnezeu și de oameni până la cruce. Nu urăște oamenii de pe nicio cruce pe care le răstignesc ei. Aceasta este iubirea care nu cade niciodată. Aceasta e porunca supremă, testamentul lui Iisus Hristos, cauza lui Dumnezeu pe pământ, pentru care ucenicii săi nu-și cruță viața. Așa se biruie diavolul. În Iordan, botezându-te tu, Doamne, închinarea treimii s-a arătat, că glasul Părintelui a mărturisit ție, Fiu iubit pe tine numindu-te, și Duhul în chip de porumb a adeverit întărirea cuvântului. Cel ce te-ai arătat, Hristoase Dumnezeule, și lumea ai luminat, slavă ție!